Astăzi ne vom juca Blox Fruit cu un alt invitat special. El este Rareș și s-a jucat foarte mult acest joc. Eu acum am intrat cam a treia oară pe acest joc și gen nu prea știu așa de multe. Și Rareș, că așa îl cheamă, mi-a zis că o să-mi dea rol pe acest domn și că are toți banii și că o să mi-l dea. Ok, ok. Ice? Bro, ce șmecher! Bro, măsă! Dă-mi-l înapoi. Dă-mi-l înapoi. Ah! Gata. Am luat. Hit. Confirm. Gata. Yes, sir! Oh! Bate-l, bate-l, nu! Am omorât! What? Bă, măsă că mi-ai dat ice. Eu l-am mai avut de la cineva, numai că m-am omorât unul fix că îl mâncam și gen nu-l mai aveam. Că vreau să-l omor pe ăsta. Stau aici jos. Ah! Bro. Da. Acum pot să mă mai ajut pe mine să mai facem. Pot să mă trimiți și, adică să mă ajut și pe mine să mă duc la o insulă mai avansată. S-a întors copilul. S-a întors copilul. S-a întors copilul. Rareș. Am plecat. Unde ești? Rareș. Sunt la jungle. Rareș, aș încerca să dau o chestie în sus. Spune-mi dacă o vezi. Uite, am dat-o în sus. Uite, a căzut un copac. Nu eram ăla, sunt ăsta, în spate. Jos. Ah, haide. Iau eu o barcă. Ok, ia tu una. Că eu am pe asta, clasică. Bro, what? Eu pot să merg pe gheață, pe apă acum. Bro, ce șmec... Oh my god! Ce-i asta? Oh my god! Eu mă pun la un tun de ăsta. Du-te! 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 Oh! Cât de tare merge! Oh my god! Wow!
Asta merge foarte repede. Apropo, vreau să văd dacă pot să merg mai repede decât asta. Du-te, du-te, du-te. Că vin după tine. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god, nu mai am energie. Nu! Nu! Rareș! Rareș! Așteaptă-mă! Rareș! Nu! Rareș, așteaptă-mă! Sunt aici! Așa, aici. What? Dacă vrei să știi, uite cât de îți dau eu. Cât de... Cât? Să nu te văd. Ah, uite. What? Tu dai dintr-un hit? Din două. Ok, atunci dai și tu un hit la asta și ajută-mă și pe mine. Ah, omoară! Raj, lasă-mă. Gata. Yes. Dă un hit la asta. Dă un hit. Ok, măsă Rareș. Nu-l mai bate. Yay! Am level 32. Ah! Toate de aici. Ah! Rareș! Gata! Ah! Da? Vine aici. Vin imediat. Hai că vin. Bro, am lag. What? Nu știu dacă se vede și prin filmare, dar am foarte mult lag. Ia să de la asta. Pirați? Da. Era și de un hit. Gata. Fin loc. Hai, pot shot. Fii atent, Rareș. Fii atent, nu-i da. Nu-i da. Bam! Level 32, nu pot să fac așa de mult level. Yes. Așa. What? Mi-a zis 8 Bainet liderul 1. Dar nu mai știu ce mi-a zis. Dă-mi hit. Dă-mi hit. Așa mă... Nu pot să cred că am ratat. Așteaptă că îi dau eu hituri. Gata, nu! Gata! Gata, gata, gata. Level 34, yes, menu, stats. Și la ce dau? Sword? La sword, nu? Nu, la Bloxfruit. Ok, la Bloxfruit. I-am pus toate punctele la Bloxfruit.
Închidem asta și gata. Yes. Vin un pic. Vin imediat, așteaptă. Apropo, Rareș, te auzi foarte blurat, haide. Chest. Ok? Vin. Bă, unde ești? În ceruri. Uite aici. Aici, bă. Ah, Uite aici. Așa. Aici, vin. vin. Și stai aici. Sar peste asta. Stai, mă. Stai să văd dacă facem un Piratul. Rareș, nu te mai auzi așa. Ce? Te auzi foarte blurat. Uite, bine. Oh my god, ăștia au morning star sau ce au? Mi-e frică. Mi-e frică de ăștia, îmi dau foarte mult damage. Gata. Vin imediat. Vin. What? Oh my god. Ce e asta? Yo, talc. Lir. Ok. N-am bani. Frate, n-am bani. Vrei să sară ceva? Yay, 1900! 6 lei, yes! Bun, și încă un chest. 1026, yes! Yay! Sunt pe o casă, Rareș. Mai vreau să mai găsesc chesturi. What? Bro! Frate, vino repede la mine! Vino repede, am găsit Eagle pe jos. What? Uite aici la mine. Vino repede. Asta e Eagle, nu? Uite, sparg un copac acum. L-am spart. Uite, Eagle. What? Asta e Eagle? Îl iau? Da. Bro, l-ai luat tu. Vrei tu? Da, îl vreau. Dai store. Frate. Dar vreau să-l mănânc. Da, hai că îi dau store. Îi dau store. Store. Gata. Sebi, dați pe PvP, vezi acolo la setările. La setările alea. Stai puțin. Ok, la setări. Și după aia dai enable PvP. Ok. Chiar că sunt aici. Da? Ce să mai am? Eagle-ul, da, l-am.
La inventar sau îi dat store? Îl am în inventory. Dai store, dai store. Frate, nu știu cum. Păi i-am dat store. Uite, îi dau an... Nu pot să-i dau în store. Nu-i da. Ok, bun. Hai să-ți dau... Brr. Gândi că pescuiesc și eu un pic. Ok. Vreau să văd ce e cu șeful ăsta. Ah! Ăsta e un boss! E un boss? Intră pe corabie, haide. De ce? E un boss, bun. Ah, what? M-am omorât. Vin! Am venit pe corabie. Nu sări de tăia. Nu săr. Eu sunt un marinar. Da, cam asta a fost episodul și da, am făcut prea multe chestii în episodul ăsta. Am mers într-o parte, în altă parte. Da, s-au întâmplat o grămadă de chestii. Vine să bătăm bossul ăsta. Un boss? Ok, încerc. Ce boss? Ce mă? Oh, level 100, what? Ah. Nu, m-am omorât. M-am omorât. Frate, așteaptă-mă. Ăla nu mai boss. Deja. Bro. Da, ăsta a fost episodul. Ne vedem data viitoare cu alți invitați speciali sau tot cu Rare și cu Eliza. Așa că, șpa, șpa!